Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot cause we ballin' and spittin' up Patron every hour. Look mama, ow, you just like the flowers. Tell you the truth with all the flowers. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. From the top of the pole, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. Hey, shawty must know I'm the man. My money lover like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin's. A couple of grands, I got rubber bands. My paper planes making a dance. Get dirty all night, that's part of my. We building castles that's made out of. She's amazing, the fire blazing. Mamă, cât ales voi să... Da, băi, e în zonă, mă, Gaurică, ăsta, ca mașină. Nu era vorba de el. Boghi, nu mai face cum... Imaginez altele. Acolo, bă. Ia-o și toi-o pe asta. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. From the top of the pool, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. Yeah, I'm spending my money. I'm out of control. Somebody, she taking my money. Aoleu, ia! Ia burta! Nu fiți ăla! Unde burta? Bă, o aveai prea mare. Are burtă, dar și-o suge. Nu a vrut să mă lase să o suc. Mai mult, de unde mi-o dat și eu vreau să-i vreau tu toate burțele! Ia mă, eu Stai mă, că n-a ridicat coluga tricou. Finul 1, vino aici lângă finul 2. Da, umflu, mă, nu ține sub. Umflu, mă, dar nu pot umflu mai. Coluga! Ia umflu, mă! Asta e umflată, e... Ia, mă! Marius, te ia umflu. Uite, ăla arată... Sincer, înainte de să te gândești de la altă. Bă, bă, ne mai complexăm, dar mergem la mai jos. La mai jos. Ia un pe bine. Ia uite, bă. Ia un pe bine. Asta nu poți decât dacă ai muși. Cum faci, mă? Nu te încordezi. Așa zi, m-am încordat. Și cum îmi faci? Amestecăciunea aia. Umpli sus aerul. Amestecăciunea. Umflu, da, sus, e sus cu aia. Tracte jos, mă. Fără să dai din curne, John, trebuie să faci din curne, nu din curne. Băi, eu dau și din curne, de furcă, nu e? Auzi, mă? Da, tu când ești constipat, tragi de 3 ori de asta și gata? Când constipat, facă și... Și s-a dat și mecaria. Zi mă, vrei lingură sau linguriță? Vezi că eu acum mai nou mă joc curling. O iei toată? O iei toată? Ai câștigat la curling! Deci uite-te puțin la el. Deci cât de bați poate să fie? Mai ne-am dar rup și picioarele și faci de pescuit. Stai ca asta la Poți să-mi dai și mie o factură
defectuoasă mă refer. Dar groasă. Dar pe mine ce mă intrigă e faptul că eu am să-i propag lui David firma și anume nici mai puțin. Nici mai mult. Nici mai puțin. Nici mai puțin. Deci, frate, mai puțin să nu te aștepți. Dar nici mai mult. Alții Adică cât de mare poți să o ai la flască. Ceea ce poți să înțelegi și totuși poți să-ți explici e 2 și totuși 1. Plecat pe tine la 2 și ai ajuns la 1. M-am plecat pe tine și totuși la 1. La 1. Deși tu nu ești acolo. Eu bat în ușă și nu răspunde nimeni, cioc. Cine e înapoi? Tu ești la 1? Eu sunt la 2. Da. De cât timp te chinui să ajungi la 1? De câte ori te chinui să ajungi la 2? Te chinui să ajungi la 2 de mai multe ori decât la 1, pentru că de mai multe ori ești la 3 decât la 2. Tu vrei să ajungi undeva vreodată? La 1. Niciodată la 2. Treci prin 2. Dar nu-ți doresc să ajungi la 2. Tu-ți doresc să ajungi Niciodată la 1, deci. Tu-ți doresc să ajungi la 2? Niciodată la 1. Niciodată, mereu la 1. Niciodată la 1, niciodată la 2. Te mulțumești cu 2? Niciodată la 3. Dar nu, hai pe ea. La cât? La dublu. O cană? 2 lingurițe. Pune dublu, niciodată la cană. Ia cu cană. Ai o cană? Gata. Distanța e departe de adevăr.